Bun găsit tuturor! Așa cum v-am obișnuit în fiecare an, în luna octombrie, ne alăturăm campaniilor de conștientizare și prevenție a cancerului de sân. O maladie care, deși poate fi vindecată, face în continuare mii de victime anual doar pentru că nu este depistată la timp. Mamografia este investigația la care trebuie să apeleze orice femeie, în special dacă a trecut de 40 de ani, chiar și în lipsa unor simptome specifice. În România, în 2020, s-au înregistrat peste 12.000 de cazuri noi de cancer de sân și aproape 4.000 de decese. Potrivit Agenției Internaționale pentru Cercetarea Cancerului, este cel mai răspândit tip de cancer la nivel mondial, dar trebuie să se știe că șansele de vindecare sunt foarte mari dacă boala se depistează în stadiu incipient. Analiza care oferă cea mai bună imagine asupra sânilor și care poate salva viața pacientelor este mamografia. Atunci când vorbim de screening, vorbim de fapt o tehnică care o folosim pentru populația generală, femei fără simptomatologie. Și screeningul în cancerul de sân este cel mamografic acceptat în prezent. Ghidurile sunt diferite în funcție de țară. De exemplu, în Statele Unite se recomandă mamografie după 40 de ani anual. În țările europene se recomandă după 45-50 și adesea este recomandată doar la 2 ani. Da, vorbim de programe naționale de screening, unde trebuie făcute calcule exacte cât avem cheltuielile și care este beneficiul. Până la 40 de ani este recomandată ecografia de sân ca metodă de screening, iar după 40 de ani, cele 2 examene imagistice se completează foarte bine. Ecografia se folosește în special în sânul dens, sânul glandular, când pe mamografie pot să nu văd un nodul, chiar un nodul malign, un nodul canceros. Și atunci ecografia este extrem de utilă în plus față de mamografie. Există și paciente care nu doresc mamografie, se tem de iradiere, se tem de compresiunea sânului. Dacă pacienta este peste 40-50 de ani, însă poate să piardă un diagnostic de leziune malignă. Ecografia nu vede toate neoplasmele. De fapt, nicio metodă nu este perfectă, nici mammo, nici eco, nici remeu. În consecință, dacă facem doar eco, de exemplu, un neoplasm cu microcalcifier nu se poate observa, nu se poate diagnostica. În cazul în care există microcalcifier maligne, eu pot să nu văd nimic la eco, chiar dacă știu că sunt în sânul drept, la ora 11, la 5 cm de mamelon și nu văd nimic. Și totuși este un neoplasm mamar de poate 3 cm. Ecografia, sigur că este extrem de ușor de efectuat, nu doare, nu iradiază. Pacientele suportă foarte bine ecografia, pentru că practic nu are dezavantaje. Este ecografia obstetricală care o folosim și în urmărirea fătului. Mamografia este neplăcută pentru că sânul este comprimat în timpul mamografiei și practic compresiunea este necesară pentru obținerea unei imagini clare, a unei imagini bune. În plus, compresiunea scade iradierea. Deși multe paciente se tem, iradierea în timpul mamografiei este extrem de mică, iar medicii o compară cu iradierea din timpul unui zbor transatlantic. În cazurile în care niciuna dintre aceste proceduri nu a fost concludentă, se recomandă și imagistica prin rezonanță magnetică nucleară. Și aici avem anumite indicații, să vă dau câteva exemple. Atunci când descoperim un nodul suspect și sânul este glandular, atunci rezonanța magnetică mamară ne ajută la o evaluare mai exactă a extinderii locale. Mai mult decât atât, ne poate arăta leziuni suplimentare care nu au fost vizibile nici pe mamografie, nici pe ecografie. Și sigur că schimbă terapia, schimbă chirurgia, uneori schimbă și terapia medicamentoasă. O altă indicație ar fi diagnosticarea unei adenopatii tumorale în axilă, un ganglion tumoral în axilă, care la biopsie rezultă că este secundar unui cancer de sân. Pe mamografie nu vedem nimic, pe ecografie nu vedem nimic. Este una din indicațiile de rezonanță magnetică cu contrast.
Nici această examinare nu este dureroasă și nu produce reacții adverse, dar nu este recomandată persoanelor claustrofobe. În cazul lor se poate apela însă la mamografia cu substanță de contrast. Unul dintre cele mai mari beneficii ale testelor imagistice este localizarea unei tumori profunde în sân care nu este simțită la palpare. În plus, mai pot fi descoperite și alte zone suspecte. Ecografia este cu atât mai utilă cu cât sânul este mai glandular, mai tânăr, iar mamografia cu cât sânul este mai adipos, mai gras, mai puțin glandular, mai mare și mai vârstnic. Iar a treia metodă de diagnostic este cea prin rezonanță magnetică mamară, care se face cu contrast atunci când dorim un diagnostic de leziune tumorală și fără contrast când vorbim de augmentarea mamară. Vă reamintim că împreună cu screeningul, un stil de viață sănătos, cu multă mișcare, o alimentație echilibrată, evitarea fumatului și a consumului de alcool în exces scad riscul multor boli, inclusiv declanșarea cancerului de sân.